Bun venit la un nou episod cu Five Nights at Freddy's 4. O să jucăm puțin, de recent a apărut. Mă zic că e foarte așteptat jocul și m-am gândit să fac un episod, să vedeți și voi cum îi. Na, să începem. Sulețul ăla, la Freddy era și o măsuță pe acolo, se vedea niște păpușeli de astea, cum e Freddy ăsta pe pat. Apărut de curând jocul și l-am găsit, văd că m-am gândit să fac repede un videoclip, să vedeți. Sper să vă placă. Pe ora 12. Aici 4. E exact pe calculator, dar aici îți arată semnele astea cum să faci. Flashlight, close the door. Așa. Asta îi demo. Nu a apărut versiunea Pro, Premium. Nu a apărut. Văd. Numai asta e. Din păcate, chestia îi la jocul ăsta așa mă enervează. Că de câte ori ajung la ora 5, ori vine Bunny sau Freddy și mă sperie. Fix la ora 5, nu poate până la 6. Oh, atâta mă enervez după aia. Dar să zici că mi-apare acum. Asta în prima noapte, știu eu. Că apar pe la 3, 4, mai larg pe la 2. Apar animatronici ăștia. Și mă așteptam să fie altcumva Freddy-ul când zicea că apară 4-le. Vedeam că-i controlele de astea așa, dar măcar poți să miști. Credeam că e cu camere sau... Dar e bun și asta. Voi ați observat o chestie, când vă duceți așa, stați așa în față, se văd hainele în dulapul ăla. Na, și când vă duceți, vedeți că nu îs. O chestie cam ciudată, se pare mie. Pe aici vine Bunny, de obicei pe aici vine cel mai des. Da? Deci avem pătuțul, sunt niște păpușele mici ca Freddy, astea, dar înfricoșătoare, capete de alea. Mi-e frică de ele. Că de la alea trăsar. Nu știu ce. De aici, din dulăpiorul ăsta, sare Foxy. Dar trebuie să ascultați foarte atent cum respiră animatronia, numai dacă sunteți foarte atenți. Nu. Se aude puțin. Dar nu știi general pe unde vine. Dar dacă mă sperie acum. Acum e ora 3, ar trebui să vină. Nu? Sper să vă placă episodul. Dacă vă place, să dați un like. Auziți? Ați auzit? Dor, închide ușa. Acum poate mă sperie. Crezut că vine Bunny. Sigur să-mi trag o sperietură. Nici eu nu prea știu să joc foarte bine. Mai îmi dați și voi sfaturi. Chiar aseară l-am instalat. Nu prea am jucat. Odată m-am speriat. Mi-a venit Foxy pe dulap. Dulap, nu. Uite-i, uite-i! Uite-i pe fraieri. Văzut? Să dea, Doamne, să trec noaptea asta, că de fiecare dată mor la ora 5, nu știu cum naiba. Fix atunci.
Da. Și am făcut o chestie. Am stat așa pe loc, n-am făcut nimic, dar era prea... O chestie foarte tare dacă mergea. Am stat pur și simplu pe loc și... Tot mi se stingea lumina. Se stingea, nu mi-arată niciunde bateria sau astea. Știți? Tot mi se stingea lumina și de astea. Și odată când s-a stins lumina, mi-a apărut Freddy cu capetele alea. Bă, ora 5. Bă, deci dacă trec noaptea, ar fi o chestie tare. Hai să trec, să trec noaptea. Mai pe pat. Uaaaa! Văzut? Hai să trec odată noaptea. Haide, haide. Haide, puiule, hai. Trec noaptea, că nu mai umblu, că mi-e frică că îmi sare bani în față. Haide, haide, haide. Hai, haide. Vreau. Yeee, am reușit. Yeee. Super tare. Bine. Asta e cu plush trap, am văzut la... Vedeți? Ăsta trebuie... Stingeți lumina și trebuie să-l prindeți pe X sau ceva de genul. Am văzut la Irafael. Văd că la Irafael nu s-a mișcat, a fost floare la ureche. Zicea ceva că te dai iară noaptea întâia dacă nu reușești sau ceva de genul. Nu știu. Eu sunt începător la jocul ăsta și... Mai îmi dați sfaturi voi în comentarii. Bă, văd că nu se mișcă ăsta, fraierul ăsta. Bă, dar mai am 40 secunde. Dacă țin așa lumina are ceva, oare? Sau se stinge becul și vine ăla? Că am pățit, am încercat și... Bă, văd că nu se mișcă. Fraiere. Ăsta-i plush trap-ul ăla, nu e așa înfricoșător. Trebuie să-l prinzi pe X-ul ăla sau... Nu. N-ai mai 10 secunde. Dacă îmi sare în față, eu... De fapt nu e chiar așa înfricoșător, dar mi-e ciudă. Pe bune, nu face nimic ca ăsta. Fă ceva. Hai să vedem. Asta e noaptea a doua. O să încheiem episodul de azi. Dacă v-a plăcut, dați un like. O să mai fac episoade dacă vreți. Sper că v-a plăcut.